Bună ziua! Astăzi voi face omletă la cuptor, da? Mi-am pregătit așa de copt, da? Facem ca un fel de checuri. Când nu poți să pui copilul să mănânce ou, îi faci așa ca un fel de brioșe, o să le numim noi. Pentru aceasta avem nevoie de 5 ouă, cașcaval, am aici niște hamur roșie și ardeal gras. Ouăle batem, cașcavalul radem, aici tăiem, asta la fel tăiem. Mestecăm tot, punem în forme, dăm la cuptor și o minunăție de brioșe omletă, da? Iată așa, am pus ouăle, punem un pic de sare. Ingredientele le-am pus așa, cât e 150 la fiecare, da? Puneți cum vă place, puteți pune și mai multe ingrediente. Da? Mestecați tot așa, am dat pe înrăzătoare. Hamul am tăiat, aici am tăiat. Mestecăm ouăle bine, bine, bine. După care adăugăm roșia, ardeelul, cașcavalul și ce aveți voi, nu știu. Puteți spune creme brulee, știți, eu ce am avut, aceea am pus. O delicatese. Cum adăugăm? Câte un pic. Cașcavalul. Am pus că mie îmi place cașcaval mult. După care roșia. Ardealul. Și cărnița. Mestecăm foarte, foarte bine și turnăm în formă. Foarte simplu, dar gustos. Iată așa. Și începem să turnăm în fiecare formă. Eu am 12, dar am pus doar 9. Dacă mai am nevoie, mai adaug. Eu am așa o formă și cu ea iau și pun în fiecare, da? Iată așa. Următoarea. Și tot așa toate le umplem, da? Iată, vedeți proporția care am avut-o eu, o roșie, un ardeal gras, 5 ouă și așa s-a primit 9 brioși. Acum le voi pune la 185 de grade în cuptor pentru maxim 10-15 minute.